Șarpele verde. Când eram încă mic, bunicul meu m-a luat odată de mână și m-a urcat pe un munte. Acolo sus era un lac. Cu ochii minții îl văd și acum, albastru străveziu. În unda lui, ca într-o oglindă de cleștar, strălucea soarele. Aici trăia odinioară un prinț, mi-a spus bunicul. Eu m-am mirat. În apa asta fără fund, bunicule, cum se putea? Bunicul însă a zâmbit. Știa mai multe decât mine. Da, da, aici în apă era castelul său. Îi spunea lumea prințul fermecat. Și apoi bunicul a început să povestească. Tot ce mi-a spus țin minte până azi. Și acest prinț era frumos, înalt, știa să facă stihuri care vrăjeau simțirea, cânta duios ca mierla, știa să dănțuiască, vâna ca nimeni altul, era voinic în luptă, era și bun la suflet, cum rare ori sunt prinții. De atâta frumusețe și de atâtea daruri ce le avea, se auzise veste până peste hotare, poate pe întreg pământul. Bunicul mai zicea că nu era copilă prin locurile acelea să iese înainte și să nu îl îndrăgească. Chiar stelele și luna, când îl zăreau vreodată, se țintuiau pe boltă și nu își mai urmau calea. Stăteau ca să-l privească, uneori nopți întregi. Așa fel era prințul. Nu-ți spun că împărații, care aveau copile de măritat, îi trimiteau răvașe, solii peste solii. Dar el era prea tânăr, prea vesel, fericit, nu i-ar dea de nuntă, râdea, cânta, danța, nu deschidea răvașe, pe soli nu-i asculta. Și toate ar fi fost bune, de nu s-ar fi întâmplat să dea prințul un ospăț. Și a poftit la dânsul să vină să petreacă pe zânele din munte. Trăia însă pe atunci și o zânărea, Surina. Ea îmbrâncea drumeții în ceasuri de furtună și îi lovea cu pietre. Ducea fiarele în sate să prade în timpul iernii și, în lunile de vară, usca toată pădurea. Ei bine, zâna asta hâdă și rea ca moartea dorea să fie soață prințului din poveste. El, cunoscând aceasta, întradins n-o poftise, nici nu vroia s-o vadă la chip. Acum ce se petrece? Seara începe ospățul. Castelul, luminat cu sute de făclii, părea o nestemată uriașă, sus pe munte. Mesele sunt întinse, în jurul lor stau zâne, una mai mândră, mai albă și mai gingașă decât cealaltă. Noaptea suna de chiot, munții vuiau de râset, hora se întinsese, vinul curgea în spume. Prințul danța pe rând cu fiecare zână și ele, mlădioase, prinse ușor de talie, parcă pluteau prin sările de ospăț, parcă zburau cu aripi.
Deodată, nu știu care din ele a întrebat: dar n-o văd pe Surina, Surina cea îndrăgostită de tine, prințule. Prințul, întorcând fața spre zâna care îi grăise, a dat iute răspuns: nu pomeniți de dânsa, doar numele Surina, dacă-l aud, simt că îmi piere pofta de danț și veselie. Așa ție de urâtă, a izbucnit o alta în hohot cristalin, și ea ce socotește că îți va fi soție, a mai grăit o zână. Soție? Mie? Ia, s-a cutremurat prințul, deschiză-se mai bine pământul și să mă înghită decât așa soție urâtă și vicleană și rea. Și toți au râs cu poftă de asemenea cuvinte ce le rostise prințul. El nu știa, sărmanul, că zâna pomenită, tocmai în acea vreme, era lângă castel și privea prin fereastră, cu plete răvășite și ochii grei de ură, bolborosind cu spume. Zâna cea rea se năpusti în sală și începu să țipe: tu, prințule nebun, pe care te-am iubit, ai spus că vrei mai bine să te înghită pământul decât să-ți fiu soție? Zânele cele bune stăteau încremenite, prințul tăcea pierdut. Dar iată-l, o privește în față pe Surina și îi grăiește tare: mai bine zac sub ape decât să-mi fi nevastă, și acum părăsește castelul meu, Surina. Când a zis vorba asta, a făcut spre tarafe un semn să înceapă cântul și a poftit o altă zână la joc. Neagră de gelozie, Surina scoase atunci din sân un șarpe verde și mic, cioplit dintr-o agată cu ochi de diamant. Îl aruncă pe lespezi și blestemă: scufundă-se castelul acesta într-un afund de munte și acoperit de ape să fie în veac de veac. Cum și-a sfârșit cuvântul, zânele cele bune s-au risipit. S-a auzit un trăsnet și un uruit de groază. Sub blestemul acesta, muntele s-a deschis. Castelul, slujitorii și casele din preajmă, cu toți locuitorii, s-au scufundat în hău. Deasupra, năvăliră șuvoaie de ape clocotinde, aduse tot prin vrajă. Și în locul de pe munte unde se afla castelul cu o clipă înainte, unde era lumină și larmă, cântec, dans, se întinse trist sub lună un lac întunecat. Din lac se auzea vaiet și plâns. Erau doar alături cu prințul și supuși de-ai lui, bărbați, femei, copii, toți osândiți să zac acolo în temnița de ape. E drept că mai pe urmă zânele cele bune au încercat să-l scape pe prințul fermecat și pe toți soții lui. N-au izbândit în totul, lucrul era prea greu, Surina fără milă, blestemul prea cumplit. Au dobândit atâta, ca în ceasul cel dintâi din fiecare an, apa să se despice, castelul să se înalțe cum a fost el cândva și prințul să petreacă în cântece și dans. Un ceas,
apoi castelul să se scufunde iar până în celălalt an și într-una tot așa. Și aș vrea să-ți spun, Liuța, că în anii ce au urmat au încercat ba unii, ba alții să intre în castel la ceasul când se înălța din apă așa precum a fost și când petrecea prințul, dar dintre toți voinicii care au pătruns acolo, nici unul nu s-a întors și n-a fost cu putință să se afle ce s-a întâmplat cu ei. Și atunci, prinzându-i spaima pe oamenii din munți, ocoleau de departe lacul întunecat, unde se auzea vaiet și gemete și plâns. A rămas doar povestea că este un lac pe culme în care viețuiește prințul cel fermecat de zâna rea, Surina. Trecând mai apoi timpul, unii au uitat și asta. Necazuri sunt prea multe. Nu stai să te gândești în toată ziulica la ce s-a dus de mult. Și așa vine uitarea. Numai că într-o zi, târziu, târziu de tot, o fată, păstoriță, pe nume Ana, s-a rătăcit prin munți cu o turmă de căprițe. A umblat ea pe coaste, pe văi și prin păduri și nu știu cum a trecut pe lângă lac. Era aproape amurgul. Din cer se revărsa lumină purpurie. Lacul parcă ardea cu flacără de aur până în adânc. Ce lac și ce ciudat! Parcă aș zări o turlă în unda lucitoare, așa își zicea Ana. Și în apă, în vremea asta, își topea cerul slava. Noaptea venea pe-ncetul și, neștiind copila să mai găsească potecile de înapoiere prin întuneric, făcu popas aici. Își încropi culcuș, aprinse un foc zdravăn și apoi adormi. Dar pe la miezul nopții i se păru că aude un plâns îndepărtat. Se ridică, privi în toate părțile, nici o suflare, căprițele dormeau cu minți. Cine a gemut? Se sperie fata. Izbucni tot atunci un geamăt, țipau copii, glasuri amare răsunau parcă dinspre apă. Se uită în lac. Lumini mici și gălbui se fugăreau și se stingeau. Se aprindeau iară, ceasuri întregi dură vâltoarea. Auzi jalea și durerea care se vânturau sub unde. Abia în zori se liniștiră acele glasuri turburate. Când soarele ieși pe boltă, Ana plecă, adânc mâhnită de ce trăise în acea noapte. Ajunse în satul ei, povesti totul și atunci cea mai bătrână femeie din tot satul își aminti de întâmplarea cu prințul fermecat. Oameni nevinovați se află acolo, grăi bătrâna, și apoi, așa pe cât se spune, ei nu îmbătrânesc sub ape, rămân tot ca odinioară. Surina i-a vrăjit pe aceștia la suferință fără capăt. Cum? Ce o sândă ia pasă? Întrebă Ana. Bătrâna o privi pe fată în ochi.
oftă puțin, apoi răspunse: lacul e plin de șerpi, copilă. Noaptea se încolăcesc pe oameni și îi chinuiesc. Dar bine, asta nu se poate, lăcrămă Ana. Flăcăii noștri n-au putere să sfarme vraja blestemată. Zâna cea rea e mult mai tare, nu poate fi voinic pe munte care să înfrunte pe Surina. Am s-o înfrunt eu, a grăit fata. Copila mea, s-a rugat maică-sa de ea, nu cuteza astfel de faptă nici chiar cu gândul. Ba, eu cutez, sărmanii oameni, sărmanul prinț. Și din acea clipă Ana n-a mai avut răgaz nici tihnă. A cercetat cu deamănuntul, umblând prin munte să afle taine, vrăji, povețe. A tot umblat și a tot umblat. Ar mai umbla poate și astăzi. Atâta doar că în ziua aceea, când Ana îi arătase mamei sale că vrea să lupte cu Surina, se întâmplase o zână în preajmă. Zâna era din cele bune, se preschimbase în fluturaș și, așezată pe o floare în glastra mică din fereastră, aflase tot. Fugise apoi și împărtășise suratelor ce zicea Ana și zânele s-au sfătuit. E o fetică îndrăzneață, rostise una, eu am văzut-o sus, la lac, a stat o noapte fără frică. Să-i arătăm atunci calea, zisese alta. E timpul să se sfârșească blestemul care apasă asupra prințului, mai adăugise încă una. Să încercăm, numai un om poate scăpa pe alți oameni din blesteme, să o ajutăm, grăiseră și celelalte. Și iată că în aceeași noapte Ana văzu în vis o zână. Viteaza mea, îi șopti dânsa, vrei să te lupți tu cu Surina, s-o nimicești? O, cum doresc, răspunse fata, dar nu știu cum, nu știu ce cale trebuie să apuc. Atunci ascultă, zise zâna, puterea ei este într-un șarpe, dacă îl zdrobești, piere Surina, se risipește îndată vraja, oamenii pot ieși din apă. Și târâtoarea unde este? Întrebă Ana în vis pe zână. Este în lac și stă de strajă. Cum s-o găsesc, prin ce mijloace și în ce timp? Când vine anul nou, copilă, apele știi că se despică? Prințul cel fermecat se vede? Este în castel, la o fereastră sau pe balcon. Te va striga să vii la dânsul, tu să n-asculți, căci vremea trece și n-ai decât un ceas de luptă. Cu târâtoarea? Da, cu dânsa, e un șarpe mic din piatră verde cu ochi lucioși de diamant. Se află într-un copac de sticlă, jos, în ogrăzi, lângă castel, și în jurul său sunt o mulțime de șerpi. Tu să n-ai teamă, aici ai o bărdiță albă, făcută din cleștar de zâne. Cu ea să lupți și vei învinge. Oamenii vor scăpa, numai castelul va rămâne sub apă pe vecie, după blestem.
și sfătuind-o astfel pe Ana, zâna pieri într-o aburire. Fata se deșteptă. Și ce crezi? Barda era chiar lângă dânsa, deci nu era vreo amăgire. Nu pregetă deloc pe gânduri, luă în mâini bărdița cea vrăjită, porni pe munte și ajunse pe țărmul lacului în care zăceau de atâtea veacuri oameni. Făcu acolo o colibă și începu să aștepte ceasul când să dea lupta. Anul fugea destul de iute, cum trece întotdeauna timpul, dar ei îi se părea că merge încet, încet de tot, ca melcul. Și cum necum se scurse anul. Veni și seara așteptată, curând bătu și miezul nopții. Cu o zguduire apa se despică, castelul răsări din beznă plin de lumini ca altă dată. Ana se repezi într-acolo, văzu în cale o alee, pe margini erau pomi de sticlă care aveau pe ramuri globuri cu făclioare în lăuntru. Aleea înconjura castelul. Din încăperi se auzeau flaute și cetere sunând vioaie, în tact de dans. Se uită în sus, la o fereastră văzu pe prinț și ochii lor se întâlniră puțin, cât ține o răsuflare, dar prea de ajuns ca să se aprindă în piepturile lor iubirea. Ci urcă sus, o strigă prințul, de când te aștept? Tu ești fecioara hărăzită să sfărâmi farmecul surinei. Inima Anei bătea iute. Da, voi veni, dar nu acum, prințule drag, răspundea fata. Vino acum, căci vremea trece, se ruga prințul. Vină acum, se auzeau glasuri pline de o tainică speranță. Fata căuta, fugea ca vântul printre acei copaci de sticlă. Deschideți porțile, sosește cea mai curată dintre stele. Urcă-te sus, o chemă prințul. Noi ți-am venit în întâmpinare, dar nu putem, dulce copilă. Fata tăcea, căuta prin ramuri să vadă un șarpe mic și verde și nu-l găsea. În fața ei, o poartă mare este deschisă ca prin farmec. Urcă-te sus, o strigă prințul, și ea ar vrea să alerge până la dânsul, să-l ajute, dar ține minte vorba zânei. Nu-l asculta dacă te cheamă. Timpul e scurt, un ceas de luptă. Caută, aleargă și te uită. Aici e șarpele ce verde, stă pe o ramură de sticlă. În jurul pomului sunt mii de alți șerpi, foșnesc ca iarba când bate vântul rece al toamnei peste pășuni. Scot limbile, se întind spre dânsa, brațul îi tremură copilei, o prinde teama, dar se avântă, scoate apoi din sân bărdița și o întinde către șarpe. El sare jos, se încolăcește, dihănile celelalte o împresoară pe fată în curmeie de trupuri lungi și înghețate.
Fie ce-o fi, zice copila, să nu mă las ușor bătută. Dă cu bărdița drept în șarpe. Cum dă în el, îi sare ochiul de diamant din partea dreaptă. Strânsoarea parcă se slăbește. Mai dă o dată cu nădejde. Îi sare și ochiul celălalt și cade jos. Șerpii cei lungi desfac strânsoarea, se risipesc și vor să fugă. Șarpele verde, orb acum, țipă cu voce de femeie. Nu mă lăsa, dragă copilă, și-am să te răsplătesc cu aur. Vei fi cea mai bogată în munte. De vrei, te fac împărăteasă, căci eu sunt inima Surinei. Caută-mi doar ochii prin țărână și așează iarăși în orbite. Ana găsește în grabă ochii, dar îi zdrobește cu bărdița. Zdrobindu-i, șarpele se schimbă într-un fum verde care piere. Dihăniile celelalte se mistuie adânc sub pietre. Pe poarta largă iese prințul, frumos cum nu e închipuire, urmat de alai și o mulțime de oameni care strigă. Slavă acestei fete sfinte ce ne aduce iar la viață! Sunt și supușii și voinicii ce-au încercat cândva, pe vremuri, să intre în castel, să lupte cu vraja neagră a Surinei. Acum se întorc din nou pe lume. Prințul întinde mâna fetei, ea i-o primește îmbujorată. Tu ne-ai scăpat, îi zice dânsul cu glas duios, dar cum te cheamă? Ana, roșește păstorița, plecându-și ochii cu sfială. Ana, nu vrei să-mi fii soție? O întreabă prințul. Și stăpână? Ba da, se înfioară fata. Atâta numai că atunci când fata își rostea cuvântul, apele se întorceau cu furie peste castel și peste oameni, precum era sortit să fie. Nu se grăbiră să fugă cei doi îndrăgostiți și acum ceasul îngăduit trecuse. Zadarnică făgăduială de a fi mireasă și soție. Ba nu-i așa, căci în lumina ce o varsă luna peste dânsii, un cârd de lebede se arată. Lebede mari cu pene ninse și lebedele se coboară. De zâne au fost trimise toate. Se urcă oamenii pe ele și așa plutesc până la țărmuri. Apoi a fost, poți să-ți închipui, o nuntă mare, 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 și au fost poftiți la nunta asta să vie toți, munteni și zâne. Au petrecut, zicea bunicul, vreun an de zile și mai bine. Păi nu era de aici de colo, pierise doar din munt Surina, zâna cea rea și neîndurată, învinsă iaca de-o fetică. Și-au tot jucat la nunta aceea de se cutremura pământul. Atunci căzu de atâta joacă o stâncă mare, colțuroasă, de i se zice Piatra Anei.
S-o fi văzut pe mama soacră, juca bătuta cu o zână, moșnegii întindeau o sârbă, jucau mai iute ca flăcăii, săltau și fiarele prin codri, căci li s-au dat și lor ulcioare să bea și să se veselească. Danța și luna prin văzduhuri și stelele îi țineau hangul, iar prințul se uita la fată ca la icoana din perete și nu se sătura s-o vadă. Când s-a sfârșit la urmă nunta, o luă în brațe și plecară. Se ascunseseră pe nu știu unde, trăiră mult în fericire, îndrăgostiți unul de altul până în adâncă bătrânețe. Ca să se țină însă minte fapta vitezei păstorițe, oamenii cei scăpați din ape numiră la